din momentul în care am luat cunoștință de chimie, am fost pasionată de chimie, din copilărie, deci. Însă, cu săpunurile m-am întâlnit ceva mai târziu, și anume, după ce am născut fetița, am avut ceva probleme de sănătate și nu am mai tolerat săpunurile solide din comerț. Asta a fost o primă notă de atenție. Iar a doua a fost vizita unui târg de produse handmade undeva în străinătate, unde am văzut pentru prima oară săpunuri foarte frumos colorate și foarte frumos aromate. Deci a fost ceva extraordinar și cred că a constituit un declic pentru activitatea mea ulterioară și acum mai am un săpun pe care mi l-am achiziționat atunci și îl păstrez așa ca amintire. De atunci am pornit și eu încet, încet să fac. O fac încă cu foarte mare pasiune și sper să continui și să cresc pe direcția asta, pentru că e un lucru pe care nu-l fac numai pentru mine. Îl fac și pentru cei din jur. Pentru mine este o mare bucurie să văd că sunt de ajutor.